Astăzi avem un episod super special pentru că vom vorbi despre viitorul digital marketingului și cum rețelele de social media se pregătesc să ne uimească cu noi funcționalități. În primul rând să vorbim despre TikTok. Da, aplicația care ne-a făcut să ne întrebăm dacă avem suficient talent pentru dans. Ei bine, TikTok pare să vrea să se înscrie la maraton, nu doar la sprinturi. Testează videouri de până la 30 de minute. Înseamnă asta adio videoclipuri scurte? Absolut nu, dar înseamnă că avem șansa să facem un mini-documentar despre cum ne-a crescut planta de avocado. Sau, pentru branduri, o oportunitate de a explora subiecte în profunzime. Acum, să ne mutăm atenția către Instagram. La finalul anului trecut, Instagram a început să experimenteze cu un feature pentru evenimente. Imaginează chaturi de grup unde poți împărtăși cele mai cool momente, poze din culise și videoclipuri care fac evenimentul să dureze mai mult decât bateria telefonului tău. Sună bine, nu? Și pentru că vorbim de inovații, să nu uităm de YouTube, care a integrat deja un feed Discovery pentru Shorts. Practic, e ca un Tinder pentru videoclipuri, unde în loc de swipe, faci scroll. Este locul perfect să te pierzi într-o gaură neagră de content, tip pastile scurte, recomandat special pentru tine. Dar stai, că nu am terminat! Google și TikTok par să danseze un tango al tehnologiei. Deși detaliile sunt încă puține, se zvonește că această colaborare ar putea integra Google Search Prompts pe TikTok. Asta înseamnă că social search este pe cale să devină și mai important, așa că e timpul să începi să integrezi cuvinte cheie relevante în hashtag-urile și caption-urile tale de pe TikTok. Dacă vrei să fii la curent cu toate aceste minunății digitale și multe altele, nu uita să te abonezi la newsletterul Digital Star. Este ca și cum ai avea un glob de cristal pentru social media și digital marketing, doar că fără vrajă și plină de insights utile. Sper că ți-a plăcut episodul și că ai aflat lucruri noi și interesante. Nu uita să dai like, să te abonezi și să activezi notificările pentru mai mult conținut ca acesta. Ne vedem data viitoare pentru mai multe aventuri în digital marketing. Până atunci, rămâi curios și creativ!